Vă salut, dragii mei prieteni, sunt Cristi Mega și am deosebită plăcere să fac cea mai frumoasă slăbă pentru Pițănaș și pentru fata lui, pentru Casandra. Am primit un cadou foarte frumos din partea lui Pițănaș, să-i trăiască prințesa lui, care împlinește frumoasa vârstă de 11 ani. Două vorbe frumoase. Fata mea, tu ești mila mea, tu Casandra mea, la mulți ani, fetița mea. Casandra mea, tu ești ochii mei, nu văd fără ei, prințesa familiei. Fata mea e viața mea, Casandra mea, puterea mea. La mulți ani de ziua ta, tu ești slăbiciunea mea. La mulți ani, Casandra mea, tu ești slăbiciunea mea. Azi împlinești 11 ani, asta aștept de atâția ani. Fata mea, tu ești viața mea, și puterea mea. Casandra mea, ești mila mea. Casandra mea, tu ești ochii mei, care nu văd fără ei, prințesa familiei. E Casandra mea. La mulți ani!